completare la ce a spus Valeriu, în principiu noi un mod de colaborare la FC Botoșani l-am avut în decursul anilor anteriori. Adică partea de Academie de Copii și Juniori, cumva eu am fost în antecamera Academiei și ne-am ocupat de problemele care țineau de acest aspect. Început de acest an, o să-l completez un pic, poate mai mult, și în direcția de Liga 1. Funcție de timpul disponibil și al lui Valeriu, sunt convins că o să fie și el foarte mult, dar să spunem că doi oameni poate pot să facă mai mult decât unul singur, așa cum am demonstrat și în business că patru oameni au făcut mai mult decât putea să facă unul singur. Bazându-ne pe continuitate, bazându-ne pe încredere care există între noi și la fel și eu îl apreciez foarte mult pe Jobi, el știe lucrul ăsta, nu spun că l-am dorit și mai de mult să vină la Botoșani, dar asta e adevărat acum, îi doresc mult succes, speranță și încredere și sper că a găsit acum poate o academie mai formată decât atunci când a plecat la câteva de zile. Să ne bucurăm împreună de succesele viitoare. Îi doresc multă baftă și succes. Mulțumesc! Ciao, bine ai venit acasă, câteva cuvinte.